Prima întrebare era legată de faptul să nu mă pune să mă îngroape în procese și în proceduri, pentru că am fost obișnuit, am o compania mea, m-am desfășurat altceva, în mintea mea era corporația cu multe reguli, proceduri, escaladări. Și ai sigur că era nicio problemă. Și am scăpat într-adevăr, nu am fost oprimat, ca să spun așa, de procese și proceduri. Asta și datorită faptului că Lenovo este un alt fel de companie, în sensul în care echipă mică în România, suntem o țară offshore din punct de vedere al Lenovo, ceea ce înseamnă că noi nu mai promovăm, facem activitățile de marketing și de PR, căutăm parteneri, nu avem activități economice. În 2021, după 2 ani de pandemie, 2 ani care, dacă aveam 1 milion de unități, vindeam 1 milion de unități, o spuneam în alte emisiuni, undeva între agonie și extaz. Extazul inițial, eu știu că cred că a fost agonie, extaz, exact, agonie, exact. Pentru că la început se închisese China și ne era teamă că n-avem marfă, da, și eram, da, după care a venit lockdown-ul, închiderea în casă și lucru de acasă. Și atunci, acum vreo 2 ani de zile, eu spuneam, sigur că da, că și atunci când mănânci foarte bine, poți să faci indigestie. Și din punctul meu de vedere, o achiziție de două companii mari, da, business-uri diferite, pusă sau introduse într-o companie de succes, la început indigestia a fost destul de mare. Salutări și bine ați revenit la Complex Made Simple. Astăzi îmi face mare plăcere să l-am alături de mine pe Aurel Nețin, de 15 ani manager al operațiunilor Lenovo, da, în România. Da. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua și mulțumesc de invitație! Ce faceți? Haideți, povestim puțin de toată istoria asta, toți cei 15 ani, într-o frântură, să zicem. Într-o frântură. E foarte greu de comprimat într-o frântură, pentru că au fost 15 ani neașteptați. Nu am crezut că va fi atât de mult. Practic, vândusem compania pe care o dețineam, Sistecu. Eram în guvernul României și am primit oferta de la Lenovo. Eram și puțin gânditor la ce se întâmplă în politică. Nu eram politician, dar așa s-a întâmplat. Și am primit oferta de la Lenovo, vândusem firmă. Aveam deja 2 ani de București și am zis, why not? Sigur că da, am făcut ceva probabil contra firii, că din câte știu eu, oamenii prima dată se duc la corporație, după care se duc într-un business-ul privat sau în altă parte. Eu se pare că termin cariera mea de muncitor, de lucrător, la o corporație. Deci a fost un curaj. Ce era Lenovo? Cine era Lenovo în 2006? Mă întrebau prietenii, cine? Ce companie? Cum se numește? Așa. Bine, eu știam că eram din industria de IT. Și n-am decât să mă bucur de 15 ani extraordinar, foarte frumoși. Cu multe experiențe, cu multe povești, cu multe reușite. Chiar că transformarea a fost extraordinară. Mi se pare, doar de când știu eu brandul, mi se pare că a evoluat foarte, foarte mult. Da, exact. Am avut un workshop intern acum o lună de zile. Ne-am adunat toți managerii din regiune, sigur eu online, pentru că am fost suspect de COVID, ceea ce a fost un rezultat fals de altă poveste. Și nu am putut participa și am prezentat și cum arăta Lenovo din punct de vedere al partenerilor și al business-ului și al poziției în IDC. Acum, 2009, acum 12 ani, 13 ani, unde nu eram în top 10, unde aveam 10 parteneri, care nu mai sunt acum, avem alții, și unde suntem numărul 1 în piața de IT din 2013, cu 2-3 excepții, legate în special de supply. Dar în rest, povestea e de succes. Am înțeles. Chiar povestea asta pe care o vedem prin filmele americane. Da. Trăită. Povestiți-ne un pic cum au decurs lucrurile în România. De când ați venit, nu știu, care au fost provocările majore sau ce am mai putea așa menționa, să zicem. În 2006, pe scurt, în 2006 când am venit, am avut o echipă foarte mică. Practic, m-am întâlnit cu 3 colegi preluate de Lenovo de la IBM. Pentru că știți, Lenovo a cumpărat divizia de PC-uri IBM prin 2004. Nu aveam, așa, cred că ar fi interesant de spus că am avut interviu, am fost acceptat, subțire cu engleza la momentul respectiv, m-am dus la interviu la Viena și am avut 2 întrebări pentru cei care discutau cu mine. Prima întrebare era legată de faptul să nu mă pună să
mă îngroape în procese și în proceduri, pentru că am fost obișnuit, am o compania mea, m-am desfășurat altceva, în mintea mea era corporația cu multe reguli, proceduri, escaladări. Și ai sigur că are nicio problemă. Și am scăpat într-adevăr, nu am fost oprimat, ca să spun așa, de procese și procedura asta și datorită faptului că Lenovo este un alt fel de companie, în sensul în care echipă mică în România, suntem o țară offshore din punct de vedere al Lenovo, ceea ce înseamnă că noi nu mai promovăm, facem activitățile de marketing și de PR, căutăm parteneri, nu avem activități economice. O echipă mică și asta spuneam, Lenovo, spre deosebire de alte companii, în primul rând e o companie globală, dar spre deosebire de alte companii, nu a impus managementul din afară, ci a lăsat practic flavorul local, da? Deci a lăsat managementul local și atunci totul a fost puțin diferit. Primii ani grei, Lenovo nu exista, eram în afara produse scumpe de la IBM, recunoscute ca și calitate. Brandul ThinkPad a rezistat până acum și este practic un brand care în multe situații este mai puternic decât brandul Lenovo. Prima idee a fost să construiesc un mediu de încredere în rândul partenerilor, pentru că pentru a vinde aveai nevoie de parteneri. Și atunci am venit cu niște principii relativ simple, astfel încât să cresc încrederea partenerilor în brand. Încet, încet am început să creștem. Am urmărit la început prezența în conturile globale în care fusese IBM înainte și o anumită continuitate și am încercat de asemenea să câștigăm mulți clienți, în special pe partea de large accounts, mai puțin pe partea de SMB, așa este parte tranzacțională, pentru că nu aveam nici portofoliu complet, nu stăteam nici foarte bine din punct de vedere al competitivității. Am început să creștem ușor, ușor, am intrat în top 10, a venit criza financiară, practic piața de PC-uri din România s-a înjumătățit la sfârșitul anului 2008. Cred că atunci am avut un mare succes, în sensul în care am reușit să închid primul deal mare pentru Lenovo, 25.000 de notebook-uri la Rom Telecom, era la momentul respectiv, da, era ceva extraordinar. Dar ca să vedeți ce înseamnă corporația în cele din urmă, da? Am închis trimestru, am livrat cele 25.000 de notebook-uri la Rom Telecom și în call-ul, în întâlnirea, în meeting-ul din trimestrul următor, pe vremea respectivă România făcea parte dintr-o mare grupare care se numeau piețe emergente. Se separa SMEA și făceam parte din piețe emergente și aveam un mare call. În fiecare trimestru se face ca să se discute rezultatele trimestrului anterior și dacă ne gândim de la toată zona, de la România încoace până în China, da? Am fost nominalizat ca cea mai bună realizare, toată lumea, aplauze, ura, ura, ura. Bun, a venit trimestrul următor, normal că n-a mai fost deal-ul de 25.000 de unități și ca urmare a venit din nou, pentru că trimestrul anterior primisem premiu pentru cea mai mare creștere quarter to quarter, trimestru de la trimestru. În trimestrul următor, venind de sus, am fost pe ultimul loc. Exact. Quarter to quarter, da, au dispărut aplauzele. În sfârșit, a fost cel mai mare deal, 25.000, după care Lenovo a început să intre în piața de consumer, am început să ne îmbunătățim gama de consumer, am început să atacăm piața de consumer. Prin 2011-2012 am primit și Bulgaria, deci m-am ocupat de România și Bulgaria. În Bulgaria am schimbat întreaga echipă care am găsit-o acolo. În România am reușit să atrag nu numai eu, dar și Lenovo să atragem foarte bun din piață. Astfel încât în 2013 prima dată a fost Bulgaria numărul 1 în piața de PC-uri și în 2000 și trimestrul următor a fost și România. Am fost primele țări din regiune care au fost numărul 1 în IDC din punct de vedere al PC-urilor vândute în piață. Ce a urmat? A urmat pe urmă achiziția de telefoane Motorola, făcută de IBM, achiziția de servere. Au fost 2 ani de zile în care m-am ocupat și de telefoane și de servere. Pe urmă, politica lor s-a schimbat și din diverse motive s-au separat. Practic, există o verticală pentru Motorola și o altă verticală pentru partea de infrastructură, pentru partea de servere, storage. Și de atunci
Pot să spun că alte realizări importante în afară de imaginea, de brand awareness-ul pe care l-am câștigat în piață, de relațiile pe care le avem cu partenerii, probabil că unele satisfacții au venit din faptul că marea majoritate a oamenilor cu care am lucrat au fost promovați la regiune, adică la un nivel mai sus, mai puțin din România, foarte mult din Bulgaria, aproape toți din Bulgaria pe care am adus au crescut un nivel din punct de vedere al prezenței în Lenovo. Și suntem în 2021, după 2 ani de pandemie, 2 ani care, dacă aveam 1 milion de unități, vindeam 1 milion de unități, spuneam în alte emisiuni undeva între agonie și extaz, extazul inițial. Eu știu că cred că a fost agonie, extaz, exact, agonie, exact. Pentru că la început se închisese China și ne era teamă că n-avem marfă, da, și eram, da, după care a venit lockdown-ul, închiderea în casă și lucrul de acasă, n-avea marfă și când a început să crească cererea, extazul și probabil agonia în momentul în care nu sunt componente, exact, nu sunt transportatori, nu sunt containere și toate s-au scumpit și cererea este în continuare acolo sus, pe scurt. Am înțeles. Așa ar fi, a reprezenta ultimii ani. Cred că un punct foarte important a fost faptul ăsta, că ați avut libertate, ați crescut, ați avut o autonomie, că spuneați că ați trecut de la partea de antreprenoriat sau de a avea companie proprie la corporație. Cred că asta a ținut foarte mult. Da, exact asta a contat foarte mult. A contat foarte mult. Lenovo a lăsat în fiecare țară manager local și a lăsat manager local. Sigur că da. Ținând cont de toate cerințele companiei, într-un anumit cadru, dar el practic a fost lăsat să-și construiască echipa, să dovedească că echipa pe care a ales-o a dat rezultatele scontate. Da, a contat foarte mult acest lucru în cele din urmă. Aveți în continuare nivelul ăsta de independență, autonomie sau sunt anumite lucruri pe care le faceți aici după care le luați best practice sau continuați în același mod? Best practice este util tot timpul. În general, când avem meeting-ul la nivel regional, de fiecare dată putem să învățăm din altă parte. Există în continuare această metodă în Lenovo, deci nu este o problemă. Dar, într-adevăr, suntem cât de cât independenți local, răspunzători pentru deciziile noastre și pentru rezultatele noastre. Exact, exact. Asta ne uităm că vine și cu bine și cu rău, că nu e... Exact, exact. Întotdeauna. Highlights, lowlights. Exact. Povestiți-ne un pic de echipa pe care o aveți în România. Există o echipă și care lucrează remote, spuneați, de developer sau oameni tehnici, echipa de sales. Echipa respectivă nu mai aparține de mine. Practic, în momentul în care, în 2015, Lenovo, spuneam, a achiziționat divizia de servere de la IBM, atunci, în portofoliul Lenovo, în portofoliul, structura Lenovo a intrat, de fapt, și al doilea cel mai mare laborator de cercetare dezvoltare al lui IBM, care era localizat în România. Vreo 150 de oameni atunci erau. Și atunci, sigur că au fost 2 ani de zile până s-a făcut achiziția și până ne-am mutat în această locație nouă în care oamenii au fost la mine, totuși într-un fel independent. După vreo 2 ani de zile, Lenovo este foarte flexibil și de fiecare dată schimbă strategia și politica în funcție de trendurile pieței, în funcție de momentele pieței, în funcție de rezultate la anumitor divizii. Și atunci, acum vreo 2 ani de zile, eu spuneam, sigur că da, că și atunci când mănânci foarte bine, poți să faci indigestie. Și din punctul meu de vedere, o achiziție de 2 companii mari, da, business-uri diferite, pusă sau introduse într-o companie de succes, la început, indigestia a fost destul de mare. Și atunci Lenovo, după vreo 2 ani de zile, s-a hotărât pentru a eficientiza și a vedea exact ce trebuie dezvoltat la partea de servere, la partea de infrastructură. Partea de infrastructură s-a separat și în țările în care erau mai mult de 35 de oameni, s-a făcut și firme separate. Cum în România aveam un laborator de cercetare dezvoltare de peste 100 de oameni, atunci s-a făcut firma separată. Deci, practic, în acest moment, puțină lume știe, din păcate, pentru că n-am știut să prezentăm pieței, nu să ne lăudăm, dar să prezentăm ce se întâmplă la Lenovo în România. Sunt 2 companii, o companie Lenovo care se ocupă de partea de vânzări de PC-uri și o companie Lenovo care se ocupă de dezvoltarea de soft și de partea de vânzare de infrastructură pentru întreprinderi. Servicii, software, soluții, storage, networking. Acum suntem toți împreună.
a început pandemia, sigur am lucrat de acasă. Dar începând din mai, eu consider că cel puțin la partea de sales, în continuare e nevoie de relații interumane, e nevoie de prezența face-to-face. Și atunci, sigur că da, respectând toate regulile interne, respectând legile din România, am spus că putem veni la birou cu anumite reguli. Și, sigur, sunt bucuros că partea mea, deci echipa de sales, care se ocupă de promovarea și de vânzarea de pisiuri în România, în general vine la birou. Partea de softiști, în general stă acasă. Exact. În general stă acasă, da. Exact, asta ne uitam și noi, că partea de inducție a fost o provocare, dincolo de relația interumană, în momentul în care ai, nu știu, o discuție mai detaliată sau o vânzare, sau nu știu, în momentul în care încerci să mergi în... Contează foarte mult, you know, limbajul trupului. Contează foarte mult limbajul. Contează foarte mult să vezi reacția celui din fața ta. Da? În spatele ecranului nu poți să-ți dai seama și dacă ești într-un meeting cu 5-6, nu poți să te urmărești pe toți. Într-o sală, în momentul în care faci o prezentare, poți să ai imagine de ansamblu și să vezi că cineva s-a plictisit, că cineva se uită pe telefon, da? Și poți să schimbi ceva. În momentul în care ești în fața ecranului și ți-o poveste, nu știi ce se întâmplă în spatele ecranului. N-ai de unde să știi. Și din acest punct de vedere, eu cred că încă sales-ul, că altfel am pune roboți, nu? Am pune niște boți care, corect, spune teorie, am produsul cel mai bun din piață, ăsta este prețul, te duci și îl cumperi de acolo și am terminat subiectul cu serviciul. Nu cred că am ajuns acolo. Încă nu am ajuns acolo. Am spus încă. Exact, exact. Încă. Nu-mi dau seama dacă vom ajunge acolo, clar că depinde din ce unghi te uiți la lucruri. Adică întotdeauna... Nu cred că e întotdeauna doar despre produs. Mă gândesc că mai sunt și servicii adiacente. Mai sunt servicii și, cum am spus, contează foarte mult încrederea în cele din urmă. Nu? Că până la urmă vinde niște produse hardware, nu? Pe care poate le au și alții, mai bune sau mai rele. Nu suntem singuri în piață. Corect. Ar fi bine să fie singur, să fim singuri, dar nu suntem singuri. Și atunci contează foarte mult calitatea omului de vânzare, relația pe care o are, încrederea pe care a construit-o cu clientului, relațiile pe care el le are intern, să-ți probleme. Toate contează în cele din urmă pentru a te convinge să cumperi. Corect. Întorcându-ne un pic la, nu știu, schimbările care au fost în ultima perioadă, credeți că se pot compara cu 2008-2010, nu știu, boom-ul ăsta, sau inclusiv lipsurile care sunt pe piață, sau criza, nu știu, de componente, de transport, de alte nebuni? Nu, nici gând, nu. Nici măcar nu putem să le punem împreună. Atunci a fost o criză financiară și piața a căzut datorită crizei financiare, după care România și-a revenit greu, greu de tot. Sigur, am eu, fiecare are... problemele lui de care nu poate scăpa, pentru că spuneam de fiecare dată, încă din 2008 și de fiecare dată când aveam o discuție cu jurnaliști sau cu presa, totdeauna spuneam că potențialul pieței românești este foarte mare. Corect. Și foarte simplu, pentru că aveam 20 de milioane de oameni, nu știu, sau de locuitori, nu știu cât mai sunt acum, și o piață de 500.000 de PC-uri în 2009, după declanșarea crizei, da? Și aveam Cehia cu jumate, cred că, vreo 10 milioane și cu o piață de 1.500.000 de PC-uri pe an. Și aveam Polonia, care sunt, cred că, de două ori mai mari decât noi, exact. Da? Și au o piață de 4 ori mai mare. Deci, din punct de vedere al potențialului, corect, piața din România era acolo. Nu s-a întâmplat. Nu s-a... Deci asta a fost atunci. Ne-a revenit greu. Piața a crescut, cred că, înainte de criză, înainte de pandemie, era undeva pe la 700.000. Greu de tot, da. Pas cu pas... Și a revenit. A venit pandemia, dintr-o dată ne-am revenit la 2008, 1 milion de unități vândute anul trecut, dar au început să apară alte probleme. Și problemele sunt legate, sunt mai complexe. Prima problemă legată de faptul că cererea a crescut uriaș. Da? Practic s-a forțat un proces care era procesul de digitalizare. Vorbește toată lumea de ani de zile, dar acum a venit acest COVID și l-a împins din spate procesul. Și odată s-au trezit companiile că au nevoie de calculatoare, da? Pentru că au trimis angajați acasă și trebuie să schimbe o mulțime de lucruri și de asemenea s-a descoperit că se poate face și educație online sau că există nevoie de o educație. Și atunci cererea a venit în principal de la companii și odată pe partea de educație. Dar această digitalizare nu înseamnă numai să iei un PC, să-ți achiziți un PC. Vorbim de multe alte industrii care au nevoie de echipamente electrice, de componente electrice. Corect. Și atunci nici nu are sens să discutăm că aproape tot în jurul nostru are nevoie de un circuit integrat, de un mic ecran,
de o baterie, de o memorie și culmea, ultima criză care a fost acum vreo 2-3 luni de zile, de un modul Wi-Fi. Pentru că totul este conectat la internet. E foarte ușor să vorbim de ani de zile despre Internet of Things, fără să realizăm sau fără cineva să gândească că va veni momentul în care tot ce va fi în jurul nostru va avea nevoie de un modul Wi-Fi ca să se conecteze la internet. Da? Și atunci a început să apară o criză de componente. Cererea mai mare și producția mai mare a dus, pe de altă parte, la un necesar de containere mai mari. Da? Au fost nevoie de vase mai multe, au fost nevoie de avioane mai multe, care la începutul crizei erau parcate la sol, după care multe s-au transferat din aeronave de pasageri în aeronave de transport. Și ulterior au venit, ne-am dus mai departe, am reușit să le transportăm. Acum o săptămână sau două, în jurul Statelor Unite, pe vase și pe docuri, erau 1 milion de containere. Unele puse deja, pe docuri, altele așteptând în radă să fie descărcate. Bun. Trebuia să fie șofer de tir. Exact. Asta mă gândeam. Și șoferii de tir, ca și te-am în alt articol, șoferii de tir, ei lucrează pe cont propriu. Ei nu pot să-și piardă o zi acolo, că stau pe costurile lor. Nevoie de faptul că știți foarte bine, în țara cea mai democratică din lume s-au dat foarte multe vouchere. Da? Ieri citeam că se mai dă $1,000 acum la fiecare familie de Thanksgiving. Da. Am înțeles. Și șoferii nu mai au nevoie. Muncitorii nu mai lucrează pentru că au primit vouchere. Da? Șoferii nu se duc să lucreze nici ei. Alea trebuie transportate. Și este un lanț în cele din urmă. Așa. Nu este numai criza de componente. Așa. Toate. După ce am reușit să mai avem ceva componente, n-am putut să le transportăm. După ce am putut să le descărcăm. Practic o trăim pe pielea noastră aia, ești la fel de slab ca cea mai slabă verigă, nu? Exact. Da, se plătește undeva acea dorință de just in time, că acesta era conceptul, just in time. Deci ai plasat orderul, componenta există, a plecat, ți-a venit just in time. Nu mai există just in time. Asta, exact ieri făceam o analogie, cum se face în zilele noastre, ori la frizer, ori la, nu știu, cu ospătar. Simplifici lucrurile foarte mult. Și discutam de criza sau de lipsa alimentelor în magazinele alimentare, nu știu, care a fost prin aprilie, mai, din 2020. Doar ne-am făcut niște provizii de care nu aveam nevoie și pe care nimeni nu le estima tot lanțul. Cred că și aici se aplică un termen care este și în investiții și dacă mergem de la... Mai popular este lăcomia în cele noi, dar aici e de fapt FOMO, este Fear of Missing Out. De fapt ăsta este și, da, dacă se termină făina, dacă se termină ulei. Exact. Este același FOMO translatat de la investiții sau din alte domenii la omul simplu. Și asta mă gândeam că a crescut foarte mult cererea, au crescut foarte mult în acești 2 ani de componente digitale. Iar discutam cu cineva că îmi spunea, băi, am vândut foarte multe camere web, nu mai vindeam camere web. Înainte de, nu știu, 2020, vindeam așa, super răzlesc. Pentru videoconferințe. Exact. Pentru videoconferințe. Și a crescut foarte mult, dincolo de necesarul de laptopuri și alte, nu știu, microfoane, exact. Căști și așa mai departe. Și noi avem o divizie. E Lenovo, ocupându-se de hard, sigur că e interesat de orice produs care este... care se poate produce în domenii colaterale și, sigur, avem o divizie care se numește Smart Collaboration, care cred că este de vreo 3-4 ani de zile. Acum se dezvoltă. În final se dezvoltă. Da? Pentru că avem și punem împreună, pe lângă PC-uri, sigur că da, punem telefoanele mobile, punem partea de servere, mai nou adăugăm și partea de Smart Collaboration, pentru că avem o suită completă de produse pentru a asigura videoconferințe. Și on top venim cu serviciile. Am înțeles. Asta practic e, nu știu, globează... Da, în principiu ofertă, da, complet, tot ce înseamnă parte de hardware. Sper că n-am uitat nimica. Și trendul nu e al nostru, e al pieței, dar venim în special la munca hibridă. Serviciile sunt importante atunci când lucrez de acasă și partea de securitate și partea de garanție sunt din ce în ce mai importante. Și atunci venim on top. Știți că se vorbește din ce mai mult de everything as a service. Corect, exact. Și noi suntem în aceeași industrie, software as a service. Exact. Din ce în ce mai mult. Exact.
bestsellere, în afară de, nu știu, laptopuri sau ce ați văzut în ultimii 2 ani? Bestsellere, dacă ar fi să răspund simplu cum am mai răspuns, depinde de ce am avut în stoc. Deci ce am avut în stoc s-a vândut. N-a fost niciun an în care să ne rugăm să mai ne trimită ceva marfă sau un an în care să tenem cu sute de bucăți în stoc pe tot ce înseamnă Lenovo în piață. Dar dacă e să... De-aia zic, depinde de stoc. Dar dacă ne ducem pe partea de small and medium, avem noi o gamă adesată sectorului de întreprinderi mici și mijlocii, noua linie ThinkBook, s-a vândut foarte bine. Iar pe parte de consumer a crescut mult segmentul de gaming și chiar și segmentul de ultrasin, practic partea noastră de convertible, partea de yoga, linia de yoga noastră a crescut destul de mult. Dar gaming-ul are o creștere relevantă, dacă e să consider. Partea de commercial, dar mai mult orientat între întreprinderi mici și mijlocii, linia de ThinkBook și din coace yoga și gaming. Au crescut mult. Dacă ne-am uitat la portretul robot al clientului, nu știu cât sunt early adopter sau ce, la ce se uite în momentul în care cumpără? E greu de spus, pentru că românii sunt iubitori de tehnologie, își doresc să aibă... Și nu vreau să fac comparații cu alte domenii sau cu alte branduri, dar e clar că își doresc să aibă produse de top. Și atunci, sigur că da, este politica fiecăruia ca să prezinte, să promoveze niște flagship-uri, niște produse care sunt de top și pe urmă clientul, de fapt, să se încadreze în bugetul pe care are. E greu de spus ce își dorește. Oamenii sunt destul de mult în continuare influențați de către prieteni sau de către ce se scrie în online. Și atunci fiecare companie are propriile strategii și noi încercăm undeva să ne adaptăm acestei, să zic, cerințe a pieței, da? Și acestei promovări. Până la urmă, promovarea verbală de la prieteni sau promovarea online de la diverse site-uri în care sunt prezente produsele noastre. Am înțeles. În ultima perioadă v-ați uitat la ponderea tranzacțiilor pe care le au retailerii online versus offline? Ce creștere ați văzut? Sau le măsurați cumva? Piața din România, da, le măsurăm. Dar e foarte simplu în România, pentru că dacă ne uităm în piața de retail, nu? Dacă vorbim de consumer, avem 3 jucători mari în acest moment, ca să, da? Dintre care 2, unul e online și unul e offline. Corect. Da? Dar și cel offline are și el online. Da? Piața fiind relativ balansată, aș putea să spun că e 50-50. Dar fiecare se încearcă să se dezvolte și să fie în acord cu piața, pentru că dacă uităm și la partenerul cel mai mare care este pe offline și care are foarte magazine, mesajul este același. Comandă online și ridică din de la magazin. Se pare că e un trend și afară, din ce în ce mai prezent. Deci undeva piața e 50-50. Ține cont, spuneam că românii sunt destul de doritori de tehnologie. Piața de internet e foarte bine dezvoltată în România și e foarte bine că ne lăudăm cu una dintre cele mai mari, dacă nu era la un moment dat cea mai mare rată de transfer pe internet. Țările din jurul nostru nu sunt astăzi de dezvoltare. Și atunci, sigur, la noi, deocată stăm foarte bine. Aș putea spune 50-50 dacă mă uit pe partea de consumer, pe partea de retail. Eu mă uit și dau exemplu mereu piața de AT&T din online, o dau exemplu altor verticale și zic, ok, uite, acolo se poate ajunge. Da, asta la corect. Pentru că e clar, na, la un moment dat, în momentul în care am început să cumpărăm produse proaspete să le comandăm online, e clar că poți comanda orice. Asta e. Da, îmi pare rău dacă stau să mă gândesc acum să produsele proaspete. Ținând cont că încep să adun experiență și vezi ce se întâmplă în jurul tău și în momentul în care mă ocupam de Bulgaria și făceam, cred că o dată pe lună, cel puțin drumul la Sofia cu mașina, aveam un prieten care avea și el un office în Bulgaria și discutam destul de mult ce se mai poate face și ce mai... Și 2013, la 2014, în care ne gândisem să distribuim legume proaspete la corporatiști. N-am făcut-o noi. O făcut acum alții la alt nivel. Da, era clar că va veni momentul. Exact. Era clar că va veni momentul. Exact. Practic, na, dai niște avantaje oamenilor, că până la urmă cu toții cumpărăm timp. Cumva. Da, trebuie să... Sau convinia în sus. Zic, contează foarte mult cine vrea să facă asta, pentru că în acest moment, în orice companie, găsești 3 sau 4 generații de oameni, plecând de la X, Y, Z până la baby boomer, da?
trebuie să găsești pe cineva destul de deschis și destul de legat de realitate și de prezență online ca să priceapă trendul pieței. Probabil că aceste magazine care se vând orice ar trebui să vină mai degrabă ca idee din partea de entry în ceea ce înseamnă munca. Pentru că e mai greu să spui, de exemplu, eu nu cumpăr pantofi de pe internet. De exemplu, orice ar fi. E bine, e rău, nu-mi dau seama. Dar mă gândesc că nu mi se potrivește. Și mi-am luat ultima, acum o lună sau două, mi-am luat niște pantofi de golf și nu sunt buni. Trebuie să mă să-mi iau branțuri ca să poată să mâncă. Deci nu sunt foarte convins. Deci sunt chestii care, sau lucruri care nu sunt foarte convins că aș putea să, eu cel puțin. Da? Apar aceste mesaje, cumpără online, ridică offline sau întâmplător vin din industria asta. Eu am pornit în 2007, cred că a fost primul magazin de încălțăminte online din România. Spuneau... Scuze, n-am avut nicio intenție, exact. N-am știut, da. Îmi spuneau inclusiv oamenii care le produceau, îmi spuneau, nu se poate, cât crezi că o să vindem? Adică ei m-au lăsat să fac magazinul online, că îl voiau de prezentare. Mm-hmm. Să arate altor companii ce produse produc, ce produse vând, să poată cumpăra, dar nu se gândeau niciodată că, că va cumpăra consumatorul final. Iar când au venit cereri de la consumatorii finali, ei îmi spuneau, nu pot să vină la fabrică, niciun caz. Și zic, ok, atunci ce facem cu cererea asta? Păi, hai să le trimitem. Da. A fost o problemă. De obicei aveau magazin acolo de prezentare, de desfacere, în orice fabrică. Exact, n-aveau. Și nu știam cum să le trimitem online și am zis, ok, hai să luăm o casă de marcat, să emitem bon fiscal. Nu, e clar că orice se poate vinde. Deci acum nu cred că mai există. Exact. Da. Și întotdeauna, ce spuneam noi și la ce ne uitam, clientul e același. Trebuie doar să fim toate punctele lui de interacțiune. Că, exact. Nu știu, poate vă recomand ceva online, vă aduceți aminte de produsul la momentul în care intrați în magazin. Deci, în principiu, exact. Lucrurile astea. Dar teoria este cam aceeași, indiferent de produs. Așa este. Exact. Pentru că tot vorbim de online, ce planuri de digitalizare aveți și de, nu știu, ce verticale sau ce proiecte, ce alte lucruri mai faci? E foarte greu de spus, pentru că și oricum nu, decizia nu e la noi dacă vorbim de o chestie de e-commerce la nivel de Lenovo. Pentru că, sigur, aici, intern, în România, pentru a ne promova produsele, este clar că avem foarte multe, sau facem foarte multe campanii în online, avem foarte multe campanii digitale. Deci, absolut normal că suntem în trendul pieței. Dacă discutăm de partea de e-commerce, la nivel worldwide, există deja o divizie de e-commerce. Da? Din punctul meu de vedere, această divizie de e-commerce a început să meargă destul de bine în țările în care Lenovo este prezentă, dar nu era puternic pe online. Adică țările occidentale, care sunt obișnuite cu Amazonul, sunt obișnuite cu vânzările online, Lenovo e mai mult prezent acolo. Da? Nu am ajuns încă cu acest e-commerce, să zic, în partea de est a Europei. Nici nu știu pe unde aș putea să spun pe la ce graniță se oprește. Dar există clar, în țările dezvoltate din vestul Europei, Lenovo e prezent cu o divizie de e-commerce, încercând să-și promoveze produsele pe site-ul respectiv. Aici eu zic că e un ușor conflict de interese, sigur e părerea mea personală, pentru că dacă tu odată spui că lucrezi mai cu partenerii, da, și ce tare suntem noi că lucrăm, spre deosebire de alții care fie vând direct, fie vând servicii direct, fie vând, fac asta, da? Aici s-ar putea să fie un ușor conflict. Nu știu cum va fi. Dacă va trebui să fie implementat, sigur se va implementa și în România. Exact. Cum se va rezolva conflictul între propriul e-commerce și canalul de partener, nu pot să răspund. Acum va răspunde altcineva. Exact. Soluții există. Soluții există, sunt sigur, pentru că au fost deja implementate prin alte. Nu există. Sau... Deci avem divizia de e-commerce, este clar, deja e pornită, că nu... Dacă ați da un sfat cuiva care intră într-o corporație sau care are, nu știu, 2-3 ani într-o corporație, la 15 ani de conducerea a unui business foarte interesant și care a evoluat foarte mult, care ar fi? Să intre într-o corporație. Acum, după, dacă aș fi să regândesc anumite lucruri, probabil că pentru... Cineva ieșit de pe băncile facultății care nu are aptitudini de antreprenor, da? Probabil că ar fi bine să înceapă cu o corporație, pentru că intră într-un sistem organizat, da? Învață foarte mult despre business, învață despre procese și proceduri, poate să se întâlnească cu clienții, poate să învețe produse și are acces
la foarte multe traininguri interne, la foarte multe cursuri interne, astfel încât să se îmbogățească cunoștințele. Din punctul meu de vedere, se schimbă destul de mult paradigma dacă ne gândim la generațiile tinere și de freelancer și tot ce se întâmplă în piața acum. Dar dacă vrei să lucrezi și nu ești antreprenor și nu ai business-ul tău, pentru mine teoria mea e simplă și nu e legată neapărat de partea de corporație. Același lucru l-am spus copiilor mei, același lucru l-am spus studenților mei și poate le spun și acum. Fiecare om, la rândul lui, este un produs care se vinde în câmpul muncii în cele din urmă. Și atunci, recomandarea mea este că dacă tot stă 8 ore la birou, să nu stea 8 ore la birou și să acumuleze cât mai mult în cele 8 ore în care se duce la serviciu sau cât se duce. Și atunci el trebuie să-și facă un background puternic tehnic pe subiectul pe care lucrează. Dacă lucrează în sales, trebuie să învețe tehnicile de sales, pentru că dacă vinzi calculatoare, poți să vinzi și pantofi, poți să vinzi orice. Până la urmă, vânzătorul ar trebui să vândă orice. Trebuie să-și crească sfera de relații, da? Trebuie să-și creeze sfera de cercul de încredere, da? Sfera de încredere, astfel încât peste tot unde se duce să fie primit bine de fiecare dată, să evite. În general, eu nu sunt omul conflictelor și prefer să fac un pas în spate, prefer să pierd eu decât să... Și astfel încât să-și crească valoarea. Când valoarea este crescută, trebuie să-și facă fie cariera în interiorul corporației sau companiei în care lucrează, fie să caută să facă un pas lateral, să dezvoltă în altă parte, într-un mediu care îi permite. Pare foarte simplu. Viața e simplă în cele din exact. Podcastul se numește Complex Made Simple. Toate lucrurile pot fi, nu știu, separate și sparte în niște lucruri foarte simple. Cele care par foarte complexe. Ne puteți da un exemplu, nu știu, de ceva care pare complex în activitatea Lenovo, dar de fapt sunt lucrurile mai simple decât par? Probabil că nici măcar nu pot să spun. Da, dacă încercăm să considerăm ceva complex, situația care este acum e situația complexă în cele din urmă, la care dacă ar fi să o traducem în lucruri simple, probabil că cel mai simplu lucru ar fi o comunicare eficientă cu partenerii noștri, astfel încât să fie conștient de situația actuală. Complexitatea este foarte mare, da? Dar comunicarea este foarte importantă. Iar comunicarea, cred că în cele din urmă, ține de noi, de ființele umane. Corect. În principiu totul se rezolvă. În momentul în care deschidem, există dialog, există comunicare, totul se rezolvă. Mulțumesc mult de tot pentru... Și eu mulțumesc frumos. Mult succes în continuare. Brandul a crescut foarte mult, mult succes în a menține poziția de piață și în a îmbunătăți. Mulțumim pentru... Și eu mulțumesc la fel. Cred că piața auto a avut un impact puternic asupra acestui moment, că a oprit brusc și apoi a repornit și pe de altă parte a fost piața de electric, a crescut foarte mult și are acolo în componență foarte multe alte, mult mai multe componente electrice, electronice decât era o mașină obișnuită. Dar exact cum spuneam și mai devreme, până în de curând am reușit noi să aplanăm cumva, să temperăm această lipsă. Dacă nu a fost gândit de la început, este puțin mai dificil. Situația din București are clar legătură cu vechimea sistemului centralizat. În momentul de față, la nivel național, estimăm noi că mai sunt branșate cam 1.100.000-1.150.000 de apartamente branșate la sistemul centralizat, RADET, cum îl numim noi în București.